Ne aflăm pe Stumble Guys cu Luci. Salut! Cu Ale. Și cu Ionuț. Salut! O să dăm 1v1 pe Stumble Guys. Înainte să începem, apăsați butonul de like și abonați-vă. Și revenim în meci. Și am început meciul. O să vă bat pe toți trei. Dar să știți că Luci ce mai bun de aici. Ce făcuși? Trec, ce să fac? Ale vrea să dea pumnul mie. Eu, doamne! Vezi, nu-ți dă-te-i pumnul. Să fie eliminat Ion și atâta. Nu se elimina. O să vă las, dacă eu mor, o să vă las cine pică. Oh, nu! Oh, nu! Ale murim. Și Ionuț. Și eu, câștigătorul e Luci. Venim cu următorul meci. Ce să zicem? Și am venit cu noua planșă. Acum dăm și noi un Ne-a meci dat- normal și ne-a dat tie file. Să vedeți ce banane trag. Și cu boți. E bine cu și cu boți. Ce a trag botului? Efectiv. Ion muri. Mă fac drum vouă. Și toate care le-ai să-i fără proaste. În fine. Băi. Bă, mă pic boții ăștia. Da. Eu nu-ți bot. Nu cu tine vorbeam. Cu boții se referă. Ale, am dat de pumnul, văzuți? O bă, ce frumos de acolo la 3 banana. Bă, pe mine mă busești. What? Mă teleportă înapoi. În fine, nu mai zic nimic. What? Nu, pierdui. Eu nu mă mai calific. Nici eu. GG! Sau? Bă, da, mie da. Eu mă uit pe Dani. Bă, da, eu mă calific. Eu nu mă mai... Eu da. Ale se califică. Dani se califică. Ionuț e la spawn de-abia. N-am șanse, am să-i mare lag. Și venim cu următorul meci. Că știm că nu o să se califice Ion. Bă, că se califică Ion. Ultimul. Ultimul. Nu vreau să ultimul. Bă, da, ultimul de calificat. Ba, pe locul 14. E pe 14. Ce nu contează pe ce loc te califici? Da. Da. Revenim. Nu poți. Și am venit cu mapa Turbo Temple. Vedeți ce la... Una dintre cele mai grele hărți, doar că eu mă pricep. Bă, am lag! Eu sunt primul. Eu n-am nicio treabă. Revenim. Că am lag. Da, poți juca, poți juca. Poți juca, poți juca. Poți juca. Nu prea pot. Revenim cu următorul meci, că nu pot juca pe lagul ăsta. Și Paște fericit, noi când filmăm duminică, adică Paștele, dar voi o să vedeți ori luni, ori marți. Și cred că Ionuț o să moară. O să piardă ori Luci, ori... Ce zici? E micari. Ale! Ce zici? Ce target tale pe tine? Știu, stă numai pe mine. Bine că nu-i dau idei să dea pe mine. Mă, frate meu. Nu-i dau idei. Zi să-și odată, că să vii pe ea. Muriți toți, în afară de mine și Luci. Muiale, revenim. Eu... O să revenim cu următorul meci. Ce este Hawaii. exclus? Dar e exclus. Asta e că sunt mai bun. Da, pe naiba. Bune. Revenim. Revenim cu următorul meci cu Block Dash. Block Dash. Vrei să fac Free Fire sau vezi Pro? Amândouă. Ok. Vrei să vedeți și bătaie? Haideți să vă arătăm cum are Luci. Hai să vă Ale. Hai Crezi să că vă mă arăt ale. cum fac Free Fire. Da, fac cel mai frumos și Free Fire. Revenim cu următorul meci. Și am pierdut și efectiv am uitat să puneți videoclipul la lasă, deci mai sunt eu versus Ion. Revenim cu următorul ultimul meci. Am venit eu versus Ion. Pierdătorul
Este Dani. Trebuie să dai like la videoclipul meu. Scrieți în comentarii Dani, adică eu, sau Ion. Ce mai idee, câștigătorul trebuie să dea subscribe. Câștigătorul trebuie să dai like. Dacă pierde Ion, trebuie să dea like. Câștigătorul, adică eu, trebuie să dați like și abonare. Nu ne pierdem. Nu, că ce greu. Bun. Și pierdătorul este Daniel 36. Revenim. Ce ai făcut? Și cam atât a fost episodul. Noi ne vedem data viitoare cu unul nou. Pa, pa! La revedere!